ni se pun în continuare tot felul de piedici, românilor din diaspora li se pun tot felul de piedici în Parlamentul României. Ultimele legi care ajung să fie votate sunt cele pentru românii de pretutindeni. Ultimii bănuți din bugetul pentru anul în curs au mers la românii de pretutindeni, adică cei mai puțini. Întotdeauna diaspora este defavorizată și ne dorim mult să putem schimba acest lucru, să aducem diaspora acolo unde este locul ei, acolo unde merită să fie, însă drumul este lung. Săptămâna am avut o lege în plen pe care a trebuit să o votăm, care viza un acord bilateral împotriva dublei impozitări cu Marea Britanie. Lege care viza direct cetățenii noștri, oamenii români care muncesc cinstit în Marea Britanie, pentru a fi scutiți de dubla impozitare, să nu mai fie impozitat și în Marea Britanie și în România. Ori această lege a trecut prin Comisia de Politică Externă, însă la noi, la Comisia pentru Românii de Pretutindeni, nu a ajuns. Și astfel, fiind o comisie secundară, nu ajung cele mai multe legi.